Vă salut! O seară bună! Iată, așa cum am promis, în ultima prezentare, acum în următoarea prezentare, vreau să vă arăt 3 topoare. Acesta este toporul acela spart, care l-ați văzut anterior, vi-l-am arătat, cu muchea grăpată, îndoit, strâmb. Uitați-l! Muchea refăcută. Se vede, da? Acesta este toporul ăla cu muchea ruginită. Muchea rugită v-am arătat-o. Am arătat-o recondiționată până aici. Și astăzi vă arăt că ce este gata. Apoi am făcut pentru un prieten de-al meu. Mi-a trimis lama aceasta. Și eu am făcut un topor, modelul acesta, care este un model, cred că Grand Fosbrook, dar lama este Made Turkey. Uitați! Așa, o emblemă aici și o emblemă dincoace. De-aia vreau să vă spun, omul a renunțat la el în favoarea altui topor care a putut să-l fac în Ultra Force. Deci acesta a rămas la mine și eu să-i fac lui un alt topor după cum el a dorit să-i fac toporul acela. De aceea prea multe n-am ce să vă spun, doar faptul că ele sunt aproape, ăsta e terminat, ăsta e terminat, ăsta e terminat, trebuie doar bronat, călit, bronat, călit, bronat, călit. Adică ăsta este și călit și șlefuit, trebuie doar bronat. Acesta trebuie să facă o coadă, protecție la coadă sus și jos, deci coadă, protecție jos, protecție sus. Ăsta trebuie să facă o coadă ca și asta la fel, care o să-mi placă să-i fac coada asta. M-am întrecut pe mine însumi, chiar îmi place foarte mult. A ieșit extraordinar. Uitați-vă și direcția. Nu avem niciun comentariu. Muchea ovală. Super, super fain. După călirea care am făcut-o, vă pot arăta și cu pila aceasta de drujbă. Uitați aici. Mic. Mic. Și acesta trebuie călit. Să vă ăsta prinde, vedeți? Vedeți că prinde. Deci asta nu-i călit. Doar ăsta e călit. Se aude? Și ăsta este călit. Este călit. Un topor care nu este călit, îl vedeți. Nu? Se aude altfel. Mâine o să-l călesc, o să-i fac protecția, coada, tot, și o să meargă la domnul care mi-l da să recondiționez. De aceea, cu acestea fiind spuse, vă doresc o seară bună. Chiar am observat că mulți se uită, dar aprecierile sunt mai puține, nu e nicio problemă. Din contră, cu cât aveți aprecieri mai puține, cu atâta o să mă provocați să fac mai multe. Mai multe și mai multe. Cât mai multe. Dacă pot să fac 5-6 pe zi, 5-6 pe zi fac. Dacă nu pot decât 2, 2. Dar o să fac. O să vă arăt și alte lucruri. Acum am primit niște imagini, adică niște poze pe telefon și prietele meu Tudor a zis că dacă pot să fac și lucrul acela, și am zis am să fac. Chiar m-am pus ambiția, după ce termin acestea, mă pun și fac, mai am niște barde de măcelărie, care deja gozele gata, au fost la uscat, au fost băgate în soluție, trebuia să steie ca să nu se strâmbe.
îți vor 3 sau 4 bucăți, 4 bucăți cred că am, sau 5, termin și pe alea, încă mai de făcut încă o 4 sau 5 satâre, 3 macete, o 4 sau 5 almazare, acum văd ce am de făcut, care sunt priorități, plus am primit încă o comandă de 2, 4, 6, 8 sau 10 topoare, de recondiționat, deci timp să fie timpul bun și restul totul este bine. Vă mulțumesc că mă vizionați, vă doresc o seară bună și mâine seară ne întâlnim din nou.